Vă salut și bine v-am găsit la un nou episod în care vom deschide cam cele mai scumpe cartonașe care au fost vreodată deschise în România. N-am mai văzut pe cineva să deschidă. Avem colecția de la Merlin Tops. Sunt foarte rare cartonașele astea, adică se vând într-o serie limitată în Anglia. Avem aici cutia care arată extraordinar. Avem aici niște vedete pe copertă. E din sezonul trecut. Și avem aici niște carduri care ne pot pica. Ageless Alchemy, astea sunt foarte mișto. Semnături autentice și niște Aqua Prism care avem vreo 3 în pachetul ăsta. Hai să nu mai vorbim prea mult, să dăm drumul cu cartonașele că după aia ieșiți de pe clip, nu? Hai să vedem ce avem aici. Avem 8 pachete în această cutie într-un blaster box, ăsta într-un blaster box, cum vreți voi să ziceți. Mai englezește. Avem aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pachete. Aici ceva introductiv. Cred că au și un joculeț dacă vrei să te joci, dar nu ne pasă nouă joculețele. Punem cutia aici mai într-o parte și o pachețele le deschidem de îndată. Până atunci apasă și tu pe like, că n-ai mai văzut așa pachete în România. Sunt convins. Hai să dăm cu primul pachet. Pe spate nu scrie probabilitatea ca la pachetele simple, pentru că probabilitățile la Tops Merlin scriu le găsești doar pe site-ul lor. Și hai să-i dăm prima dată. Mamă, ce tari sunt cartonașele astea, adică se simt total diferit. Și l-avem aici pe Alessandro Bastoni de la Inter Milano. Dar parcă sunt și mai groase cartonașele astea. Domnul Antoine Griezmann, Joao Felix de la Chelsea și avem aici pe rookie, se poate vedea de aici, RK asta înseamnă că e rookie, de la FC Salzburg, Dijon, Cameri și avem un Aqua Prism, uitați ce mișto se vede cartonașul ăsta lui, Moses Simon de la FC Nantes. Cam atât. Hai să dăm cu celălalt pachet. Doamne, sper să-mi pice Cristiano Ronaldo. E un Cristiano Ronaldo foarte șmecher, un Renaissance. Ceva mișto, oricum. Faceți toate numele astea, dar stați voi liniștiți că nu trebuie să știm engleză. Contează să deschidem aici. Ia aveți, băi, ce mișto e cardul ăsta cu Mohamed Salah. Uite ce mișto se vede stewardul ăsta aici. Următorul cartonaș este Antonio Nusa de la Club Bruges și l-avem și pe Vini Junior. Până acum ne-a picat ca lumea. Am avut un pack destul de deosebit. Avem jucători buni. Valentin Carboni și cam atât și cu acest pachet, dar vă zic, sunt foarte mișto cartonașele astea și uite, ne spune câte un fun fact foarte interesant despre fiecare jucător. Aici despre Mohamed Salah. Arată pur și simplu incredibil cartonașele astea. O calitate, nu știu, dacă nu o să deschideți niciodată un pachet de ăsta, nu vă numiți colecționari, da? Hai să-i dăm drumul cu următorul. Deci o să avem și un card numerotat. Oho, și aveți cine ne pică fix, domnul Erling Haaland, care l-avem chiar aici. Perfect ca să intre în colecție, să stea fix lângă el. Isa Cabore. Și avem un Aqua Prism acolo în spate de ne așteaptă. Mario Gila de la Lazio. Heung-min Son, colegul lui Radu Drăgușin de la Tottenham Hotspur și Aqua Prismul nostru de azi este Lautaro Martinez Aqua Prism. Băi, foarte mișto carturile astea, extraordinar de mișto. 2.400.000 o cutie, dar se merită pe deplin, da? Foarte mișto. Asta să pun cartonașele mai aici. Pe Erling Haaland îl punem primul aici, că este foarte frumușel. Și ne-au mai rămas încă 5 pachete. Le deschidem așa mai pe slow motion, că sunt prea mișto pachetele. Pur și simplu sunt prea mișto. Oho, și avem, nu trebuie să vedem, dar avem aici un cartonaș destul de interesant, o să vă placă rău de tot. Chris Smalling de la AS Roma, un fundaș demențial. Edin Nketiah, Pedri de la Barcelona și avem de la Madrid, mijlocaș central și este fix Luka Modric Merlins Masters. Cartonaș care, părerea mea, este un insert senzațional. Uitați aici cartonașul Luka Modric Masterclass, extraordinar cardul ăsta, mi se pare genial. Hai toți cu un like dacă nu ați dat până acum un like, pentru că urmează să ne pice jucătorul. Mai avem un Aqua Prism 100%, cred că un Under 21 și un jucător care o să fie numerotat. L-avem pe Pobega de la AC Milan, Furuhashi, mai avem un Aqua Prism aici, îl văd frumos. Nicolo Fagioli, ăsta s-a împrumutat de bani la Radu Drăgușin și nu e nici că i-a mai dat înapoi vreodată. Heung-min Son, dublură, deci contactați-mă repede dacă vreți dublura asta. Și cine este? Dire Karim Adeyemi Aqua Prism. Foarte frumos cartonaș, Aqua Prism al cardului Adeyemi.
Românul nostru care, din păcate, n-a vrut să joace pentru naționala sa. Și haideți să vedem cine așteaptă pachetul ăsta. Și ia vedeți cine ne pică. Domnul Leo Messi. Leo Messi. Ce cartonaș al lui Leo Messi? Până acum, vă zic, m-am uitat pe YouTube la foarte multe clipuri și majoritatea primeau niște cartonașe destul de nasoale base, dar la base am avut noroc. Joao Cancelo. Uite, numai de ăștia picau la toată lumea. Desire Due ăsta. Și hai să vedem. Închetia ăsta, pardon, Bukayo Saka, care este Refractor. Uite, scrie pe spate aici Refractor. Este foarte mișto și acest card. Foarte, foarte mișto cartonașele astea. N-am ce să zic despre ele, deci mi se par extraordinare. Și ultimele două pachete le dăm așa la foc automat, repede, rău de tot. Nu vreau să văd cine e pe spate aici, de îl deschidem mai pe dos. Și avem un jucător direct, un rookie, da? Uite aici se vede rookie. Magasa. Îl avem pe Francisco Conceição, Timo Werner. Și aici avem un insert. Ohoho! Un insert mișto. Poate să fie un cartonaș semnat al lui Sadio Mane. Haideți să vedem. Din 275 și este doar numerotat, dar este cartonașul lui Sadio Mane, care, dacă nu mă înșel, este Wave. Nu este Wave Refractor. Este un alt Refractor, dar este din 275, un cartonaș senzațional al lui Sadio Mane. Cred că chiar valorează ceva acest cartonaș al lui Sadio Mane numerotat. Foarte mișto. Foarte, foarte mișto. Să vedem cine mai rămâne de deschis în ultimul pachet. Sper că n-am făcut clipul prea lung, pentru că am avut cartonașe de deschis și chiar se merită să vizionezi un așa clip frumos cu carduri foarte, foarte căutate și destul de greu de găsit. Îl avem pe domnul Ousmane Dembele, care e varză la PSG. Îl avem pe Anthony, care la fel e o gloabă. Jonathan Bakayoko, rookie, de asemenea. Și cred că avem un under 21 aici să închidem cu Matias Sule, tot rookie. Și cam ăștia au fost. Deci, ce să zic, care ar fi cel mai bun, cel mai frumos pe cuit? Mie îmi place foarte mult de Luka Modric. Arată extraordinar acest card. Luka Modric, foarte frumos, foarte frumos. Și ne-a picat un card care de obicei pică din 300, din peste 300, adică am prins unul destul de rar cu Sadio Mane. Eu zic că este un pachet foarte bun ce am deschis Blaster Box-ul ăsta. Fiți cumpătați, nu cumpărați așa cartonașe scumpe ca mine și până data viitoare vă pupă Pontacu.